Într-o vale verde, într-o dimineață de primăvară, trăiau 3 purceluși veseli, fiecare cu visul său. Frați erau, dar fiecare vedea lumea altfel. Iar undeva prin pădure, un lup flămând își pregătea planul. Eu nu vreau muncă grea, viața-i pentru distracție. Cu paie aurii voi face o casă, rapid și fără complicație. Casa mea e mică, dar e plină de soare, din paie ușoare dansează în zare. Vântul poate bate, lumea poate fi mare, dar eu trăiesc fără griji, fără supărare. Al doilea frate zâmbi și spuse: eu voi face ceva mai tare, din lemn frumos lucrat cu spor. Nu va dura prea mult, e sigur, și va fi destul de rezistent. Bate, bate, bate ciocanul, casa mea se ridică ușor. Dacă vine cineva să sufle în ea, poate va rezista un pic mai mult. Dar al treilea purceluș era diferit. Cărămidă peste cărămidă, cu răbdare voi construi. Munca grea azi mă obosește, dar mâine liniștit voi fi. Casa mea va sta în picioare, chiar dacă vântul va urla tare. Când construiești cu grijă și răbdare, frica dispare. Ce miros delicios în aer! Purceluși, purceluși, unde sunteți? Eu sunt lupul din poveste, umbra nopții, spaima lor. Când eu suflu și când pufnesc, nici o casă nu rezistă în zbor. Lupul ajunse la casa de paie. Purcelușule, deschide ușa. Nu, nu geabater. Atunci eu voi sufla și voi pufni. Din casa de paie zbură în rând, lupul merse apoi la casa de lemn. Purcelușule, Deschide ușa, nu, lupule rău. atunci eu o voi sufla și voi pufni. Și casa de lemn se prăbuși. Dar când lupul ajunse la casa de cărămidă, deschide ușa. Deschide ușa. Nu, lupule, casa mea e puternică. Suflu, pufnesc, Dar casa nu se clatină. Și lupul suflă și pufni, dar casa rămase neclintită. 3 purceluși și o casă tare ridicată, cu răbdare. Cunca bună te salvează, chiar când lupul te vânează. în povestea noastră mare, curajul învinge orice încercare. Iar lupul cel rău pleacă departe când vede că nu poate dărâma totul. Și astfel, cei 3 purceluși au învățat că munca, răbdarea și curajul Sunt mai puternice decât orice